Un prim ambasador al pricesnelor aici, la Ambasada României de la Atena, Daria Andreea Rus, vine să vă aducă prin os de închinare, prin pricesne cu o frumusețe inestimabilă, care fac parte din lada de zestre a spiritualității noastre ortodoxe și a tradiției românești. Pentru dumneavoastră, cu pioșenie, Daria Andreea Rus. Thank you.